261 cumpărat de o lună de zile, nou. L-a gripat clientul. Nu știu cum gândesc unii, dai 4.000 de lei pe o sculă și ajungi să bagi ulei de piață. Dom'le, n-am mai avut ulei de și am băgat ulei de la roșu la ochi. Am luat de la un bazar roșu și nu de ce se poate întâmpla de la uleiul prost. Păcat de unele utilaje că n-au parte de